Salutare și bine te-am găsit pe canalul meu de YouTube. Canal pe care nu o să-ți prezint cum să sap după aur, după cum poate sperai, ci cu totul altceva. Romanian Gold este un canal care prezintă cadre cu natura și priveliștea din diverse locuri emblematice, despre care poate nu multă lume știe, asta în combinație cu trasee de drumeție, trasee de bicicletă sau pârtii de schi, despre care ofer informații de bază plus diverse sugestii ca să-ți fie ție mai ușor. Dacă îți place genul acesta de conținut, abonează-te la canal și apasă clopoțelul care îți va trimite o notificare ori de câte ori postez un nou episod, de obicei în fiecare săptămână. Rămâi cu mine în continuare pentru un nou episod din nesfârșita noastră călătorie. În episodul de astăzi ne continuăm seria traseelor care cuprind și peșteri și o să-ți prezint un traseu din partea de vest a Pusenilor, dar mult mai accesibil, dat fiind faptul că se poate ajunge acolo și cu trenul. Este vorba de un traseu de tip circuit prin defileul Crișului Repede, pe versantul drept, cu o lungime de 10 km și o diferență de nivel de 400 de metri, pe parcursul căruia o să vizităm câteva peșteri, printre care se află și unul dintre cele două obiective principale, peștera Vadul Crișului, împreună cu cascada care poartă același nume. Deși aceste obiective fac parte din traseul de pe celălalt versant, dar ne desparte doar un pod și am zis că nu puteam rata ocazia de a vizita peștera, unde pentru 10 lei de persoană o să aveți parte de un tur ghidat cu foarte multe explicații, de la apariția peșterii și până în prezent. În cazul în care o să luați trenul până acolo, așa cum am făcut noi, aveți la dispoziție 3 opțiuni pentru parcurgerea traseului. Prima ar fi să coborâți în gara din Șuncuiuș și să o luați la pas până aici, dar așa s-ar mai adăuga încă vreo 4 km pe lângă traseu. A doua opțiune ar fi să coborâți la halta Peștera, deși ar fi puțin aiurea de parcurs traseul de aici. Și a treia variantă, și cea aleasă de noi, ar fi să coborâți la halta din Vadul Crișului, care este mult mai aproape de traseu, cam la 500 de metri. Noi am ales să facem ascensiunea prima dată, după care am parcurs drumul de întoarcere prin partea de jos, pe lângă calea ferată. Traseul are un marcaj pe bulină albastră și toată porțiunea din partea de sus a versantului se parcurge prin pădure. Traseul a fost parcurs la începutul anului, din cauza asta l-am pus în playlistul cu trasee din sezonul de iarnă, dar după cum se poate vedea în jur, aici încă este toamnă. Tot aici, cam pe la mijlocul porțiunii de pe versant, se găsește și o porțiune de via ferată pentru amatorii de senzații tari. Pe lângă cele două obiective principale vom atinge câteva puncte de belvedere foarte frumoase și vom vizita încă 3 peșteri, dar din cauza unor probleme tehnice nu o să-ți pot prezenta peștera roșie, care și-a căpătat numele datorită pereților formați dintr-o argilă roșiatică. În acest moment ne aflăm la stanul Stupului, cel mai înalt punct de belvedere de pe traseu. De aici noi o să urcăm puțin mai în sus pe deal, părăsind traseul, pentru a vizita și peștera Fugarilor, care, după cum este amenajată, își merită numele pe deplin. Odată ajunși în partea de jos a traseului, facem prima oprire la peștera Casa Zmeului. Din păcate, cadrele nu sunt de cea mai bună calitate, fiind filmate cu telefonul, pentru că, surprinzător, am rămas fără baterii la cameră.
Odată ajungi la halta Peștera, traversăm acest pod pentru a vizita peștera Vadul Crișului. Aceasta a fost descoperită în anul 1903 prin dinamitarea versantului, fiind amenajată curând pentru a putea fi vizitată. Peștera are o lungime de 1 km, din care 700 de metri sunt vizitabili și adăpostește cea mai bogată faună cavernicolă din România. Aceasta găzduiește specii de melci, viermi, insecte și crustacee și este bine populată de liliacul cu botul în formă de potcoavă, pe care am avut ocazia să-l vedem îndeaproape. Aici se poate observa procesul de formare al stalactitelor și, după cum ne-a spus ghidul, 1 centimetru se formează în 100 de ani și nu avem voie să le atingem pentru că grăsimea de pe mâini ar stopa acest proces timp de încă 100 de ani. Odată ce încheiem cu vizitarea peșterii, traversăm podul înapoi și ne continuăm traseul spre ultima oprire, și anume cascada Vadul Crișului, care se formează la capătul pârâului care trece prin peșteră. Cam asta ar fi tot pentru episodul de azi. Dacă ți-a plăcut și crezi că o să-ți fie de folos informațiile prezentate, lasă-mi un like și dacă îți place genul acesta de conținut, nu uita să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul ca să primești notificare când postez un episod nou. Până data viitoare, numai bine!